puștii lui Gică Hagi. Lansarea lui Croitoru către Axinte, poziție regulamentară, să vedem centrarea lui Axinte în forță și gol! Otila Hodnog deschide scorul în minutul 8 pentru FC Botoșani. Început foarte bun de joc pentru trupa lui Leo Grozavu. Otila Hodnog la a treia reușită în această ediție de campionat, la acest atac foarte rapid al oaspeților. Excelentă centrarea lui Axinte, foarte bună și lansarea lui Croitoru către capitanul echipei sale și fundașul stânga originar din Botoșani centrează perfect în marginea careului mic din minutul 8. Așadar, FC Botoșani conduce aici la Chiajna cu 1-0. Și urmează să vedem replica viitorului. A spus în repetate rânduri Gică Hagi despre tinerii săi fotbaliști, cea mai tânără echipă din Liga 1, că nu joacă decât o repriză și era nemulțumit de faptul că viitorul